acesta, noi, organizatorii trofeului Tinereții Amara, Primăria orașului Amara, Consiliul Județean Ialomița, Centrul Județean pentru Promovarea și Conservarea Culturii, Centrul Cultural UNESCO, sperăm că am reușit să vă oferim în cele două seri de festival o atmosferă minunată în compania muzicii de calitate. Cu siguranță concurenții v-au câștigat simpatia, v-ați stabilit un clasament, toți au venit foarte bine pregătiți, cu un singur gând, acela de a câștiga Marele Premiu. În acest an, trofeul Tinereții Amara 2016 este câștigat de Sebastian Gabriel Tudor. Sebastian Tudor din Roman, 20 de ani la prima mare victorie, după ce a mai fost finalist și la Amara, și la Brăila, și la Megidia, cu premiul întâi la Călăraș, dar trofeul la Amara înseamnă o cununare. Vă rog, fotografie cu trofeul, cu diploma, către camerele de televiziune. Așa, acolo în stânga, Sebastian, doamna Larisa, așa, pentru agențiile de presă, CNN-ul. Agenția SICA. După ce au tras cu ochiul toți către trofeu, doamna Larisa, în sfârșit l-ați înmânat. Încă o dată o ediție foarte reușită. Aplauze pentru directoarea festivalului nostru. Uite ce doamnă elegantă și frumoasă, Amara jos pălăria. Ia să vedem, Sebastian este student la SEM București, la informatică economică. Poate o va cârmi către muzică mai târziu, asta vom vedea. Tatălui cântă și el foarte bine, așa încât are în familie o ascendență. Și dacă de Vasile Veselovski, pe versul de Mihai Maximilian, va fi prima piesă, o piesă lansată ca interpret de Horia Moculescu în 1965. Faceți un calcul. Nu știu unde a descoperit-o Sebastian, dar e un lucru foarte frumos ca un băiat de 20 de ani să cânte o piesă care are deja vreo 5 decenii. După care piesa lui Marius Moga, observați cum trecem de la o generație la alta, pe versuri de Paula Selling, Timpul. Și iată, Timpul ne arată că după 5 decenii un băiat de 20 de ani cântă extraordinar o piesă veche și ia trofeul Tinereții la Amara 2016, Sebastian Tudor din Roman. Bravo ție! Noaptea m-a prins iar, bea de același jar. Și dacă vreau să aprind o stea cu inima mea, ce dacă când cerc să zbor și dacă doar un singur gând m-a îmbătat, ce bine ar fi, ce bine ar fi lumea.
n-ar fi a mea. Doamne, ce n-aș da dacă m-ai iubi.